Din episodul de astăzi. Se formează idealuri pentru relații și de aici ne dăm seama dacă repetăm aceleași cicluri ca părinții noștri și au reușit să facă o copie, indiferent că și-au dorit sau nu, sau devenim un individ complet unic, ceea ce s-ar putea uneori în familie să fie perceput ca oaia neagră a familiei, pentru că nu vrea să facă nimic din ce s-a făcut până atunci. Da. Și poate să fie un semn de rebeliune, dar poate să fie un semn de pur și simplu nu înțeleg de ce ai vrea să faci ceva ce nimeni din această familie nu înțelege. Da. Să dai copilului, pe lângă puterea de decizie, să-i dai uneltele necesare cât să se descurce în viață, este cel mai important lucru pe care trebuie să-l faci ca părinte. Tu ți-ai obișnuit copilul să iei decizii pentru el sau să-l cocoloșești de fiecare dată după ce el ia o decizie proastă pentru el, să te duci să-i rezolvi problema. Da. Ajunge în punctul de maturitate în care se așteaptă ca cineva să vină să rezolve problema după ce a luat o decizie proastă. Ați ajuns la Decode Yourself în fiecare luni cu Alexa și Andreea. Mă gândeam să vorbim astăzi despre cum impactează parentajul, cum creștem odată ca indivizi și cum ne dezvoltăm, cum luăm decizii legate de carieră, de relațiile personale și cum ni se formează identitatea și mai departe ce piedici poate întâlnim noi pe care putem să le repetăm după părinții noștri sau putem să le rezolvăm pe parcurs. Și voiam doar să zic ca început că nimic din această discuție nu o să-și ia ca prezumție sau ca ipoteză că există vreun părinte care nu face tot ce poate pentru copilul lui sau că nu face tot ce știe a fi cel mai bine la momentul respectiv pentru Corect. copilul lui. Pentru că fiecare devine părinte într-un moment în care poate se așteaptă sau nu se așteaptă, în care are sau poate nu are tool-urile necesare și chiar și dacă le are, este un job greu și este un job pe care, indiferent cum l-ai face, nu poți să-l faci corect. Corect. Poți să protejezi copilul de societate și atunci să creezi problema cu copilul în casă sau poți să protejezi copilul de tot ce ar putea să îi se întâmple în societate și când o să iasă, oricum o să se întâlnească cu problemele respective. Și până la urmă, cred că ăsta e task-ul tuturor când suntem în această experiență pământeană, să rezolvăm anumite probleme, să transformăm fiecare challenge, fiecare problemă sau barieră sau blocaj sau limită în ceva care să fie o oportunitate de creștere. Și acestea fiind spuse, cred că experiențele pe care le avem ca copii sunt ceea ce formează dorințele și preferințele noastre ca adulți. Cum crezi că ar trebui crescut copilul? Cum crezi că ar trebui copilul să fie lăsat să ia decizii? Mi se pare că trebuie lăsat copilul să ia decizii de mic, cât să reușești să îl responsabilizezi în mica aia măsură care se poate face când e mic, dar să reușești să responsabilizezi cât în momentul în care va deveni adult să-și dea seama că deciziile pe care el le ia sunt deciziile pe care trebuie să le suporte, indiferent dacă sunt deciziile pozitive sau sunt decizii negative, ajung într-un punct negativ, da. Dar sunt deciziile pe care el le-a luat, pe care și le-a asumat și de care trebuie să fie conștient că impactul asupra lor vine doar din partea lui. Și că fiecare acțiune are o reacțiune. Exact. Și să nu vină după să dea vina pe altcineva, pentru că există și această barieră foarte fină. Dacă tu ți-ai obișnuit copilul să iei decizii pentru el sau să-l cocoloșești de fiecare dată după ce el ia o decizie proastă pentru el, să te duci să-i rezolvi problema, da. Ajunge în punctul de maturitate în care se așteaptă ca cineva să vină să rezolve problema după ce a luat o decizie proastă. Și se creează cumva un ciclu foarte prost, cred că fix ăsta e cuvântul, în care tu nu ți-ai responsabilizat copilul până la capăt. I-ai dat doar libertate, dar nu l-ai și responsabilizat în același timp. Și mi se pare că astea două sunt mână în mână.
Nici măcar nu știu care este măsura potrivită în care să-ți responsabilizezi copilul și cum să faci asta gradual. Că de fapt asta este, orice îl înveți este o mână de om. Pe măsură ce crește, ar trebui responsabilitățile lui să crească, conștientizările lui să crească și mie mi se pare că sunt 3 tipuri de părinți, ca să le încadrez într-o clasă mare. Sunt părinții care iau decizii, toate deciziile pentru copiii lor, care știu întotdeauna ce e mai bine pentru copiii lor, care nu își întreabă copiii ce vor, pentru că copilul nu știe, copilul, dacă ar fi după copil, doar ar sta, nu se pot baza pe părerea copilului, că îi vor mulțumi când va crește. După sunt părinții care, în cealaltă extremă, își lasă copiii să crească cum vor ei, să ia toate deciziile singuri, să își suporte de la început consecințele propriilor acțiuni, dar care în același timp nu îi ghidează absolut deloc, cu toate că poate ar avea nevoie de ghidaj. Și mi se pare și măsura de mijloc, care nu e neapărat balansată de data asta, este o combinație între cele două, când părintele vrea să dea decizia în mâna copilului, dar în același timp încearcă să o ghideze. Și asta poate să fie ceva echilibrat și să fie un balans între eu iau deciziile pe care trebuie să le iau în calitate de părinte pentru tine și copilul s-ar putea să nu le înțeleagă, dar se poate duce și în partea de te las să-ți iei deciziile, eu îți spun care sunt consecințele, dar modul în care noi doi ne raportăm e că tu să știi că dacă nu iei decizia pe care eu ți-o insuflu, s-ar putea să fiu dezamăgit. Da, uite, aici e legat de ultima categorie. Mi se pare că dacă nu i-ai insufla asta copilului, dacă ei pune pe tavă ce s-ar putea întâmpla dacă ar lua decizia respectivă și să-i zici, indiferent de decizie, eu te susțin, fără să se gândească că ar putea dezamăgi pe cineva, ar fi, cred că, cel mai corect mod de a îl responsabiliza și a-l lăsa să-și ia deciziile în viață, în viitor. E important să știi că, indiferent de rezultat, părintele te iubește și te susține. Da, și mi se pare că părintele ar trebui să exprime asta. Adică, cred că în momentul respectiv ar trebui să răspună asta. Pentru că când suntem copii nu stăm să ne gândim și să avem procesul ăsta de mama sau tata mi-au spus lucrul ăsta, eu știu că indiferent de ce s-ar întâmpla, ei mă iubesc. E o gândire cumva care îți vine pe parcurs. Și atâta timp cât e o discuție poate dificilă pentru copil în momentul ăla sau are un impact destul de mare asupra lui, mi se pare că trebuie să-i zici direct. Indiferent de ce decizie ai lua, noi o să fim aici. Indiferent de ce decizie ai lua, noi te susținem. Indiferent de ce decizie ai lua, noi te iubim. Și mi se pare că trebuie să și simtă părintele ceea ce spune. Pentru că simți ca copil energia. Da. Adică simți dacă e 100% autentic sau dacă el în gândul lui și-ar fi dorit de fapt să faci altceva sau dacă există vreo șansă ca el să spere să ajungi la concluzia lui. Da. Pentru că dacă părintele vine cu dubiu spre tine și zice tu faci ce vrei, dar o să ajungi la concluzia mea, dar trebuie să-ți dai cu capul singur și să-ți ai greșelile, nu mi se pare că e susținere 100%. Nu e susținere 100%, adică oricum ai pune-o în propoziție, nu este o susținere, este o speranță a părintelui că o să faci ce vreau eu să fac. Ce vreau eu ca tu să faci, de fapt. Dar nu e efectiv o susținere 100%, pentru că susținere 100% înseamnă că eu te susțin și dacă nu iei decizia pe care eu o vreau. Și de multe ori părinții doar zic da, e ok, te susțin, dar tu știi că nu te susțin. La asta mă refeream, de fapt, că știi că vine susținere din partea lui, dar e o susținere limitată, nu e o credință, nu vine credință din partea lor spre ce vrei tu să faci sau nu multiplică credința ta. Vine cumva spre dubiu, spre credința ta, dacă ție ți iese e bine, dacă ție nu ți iese, e cumva ideea că o să ajungi la cuvântul lor. Ok. Da. Și prin toată formarea asta, suntem formați odată ca indivizi,
se formează identitatea fiecăruia în funcție de cum suntem susținuți și cum comunicăm cu părinții și cum suntem crescuți și mediile din care provenim. Se formează la nivel de carieră, preconcepții și așteptări sau limitări, că și asta este o barieră uriașă. Se formează idealuri pentru relații și de aici ne dăm seama dacă repetăm aceleași cicluri ca părinții noștri și au reușit să facă o copie, indiferent că și-au dorit sau nu, sau devenim un individ complet unic, ceea ce s-ar putea uneori în familie să fie perceput ca oaia neagră a familiei, pentru că nu vrea să facă nimic din ce s-a făcut până atunci. Da. Și poate să fie un semn de rebeliune, dar poate să fie un semn de pur și simplu nu înțeleg de ce ai vrea să faci ceva ce nimeni din această familie nu înțelege. Da. Și aș zice cumva să le luăm pe rând, să abordăm step by step temele. Cum ți se pare că la nivel individual și al identității te impactează parentajul? Mi se pare că orice ai văzut în relaționarea între părinți și relaționarea părinților cu tine îți formează ție identitatea. În ce sens? Mi se pare că preiei anumite tipare de comportament de la părinții tăi și nu le conștientizezi ca copil, pur și simplu le preiei. Poate la vârsta maturității sau poate chiar și în adolescență poți să conștientizezi că sunt anumite patternuri care nu sunt de fapt ale tale. Poți fi mai concretă, să dai niște exemple? Da. Mi se pare că, uite, sunt copii care preiau de la părinți moduri de a vorbi. Uh-huh. Și își dau seama când intră în societate cu totul, da? Deci trec de partea de cei clasele 1-8 și ajung cumva la liceu și își dau seama că ăla nu e modul lor de exprimare, dar nu au cum să facă asta decât când sunt în societate, într-un grup mai mare de oameni și își dau seama că de fapt ei nu pot să-și exprime corect sau clar punctele de vedere, pentru că ei au preluat un stil de a vorbi care nu e al lor. Și te referi, preiau un stil de a vorbi sau preiau puncte de vedere? Și. Pentru că este o diferență, da. Eu mă refer, adică cred că și modul de a vorbi, de cum a pune problema. Uh-huh. Ton. Cuvintele pe care le folosim și, într-adevăr, și modul ăsta de exprimare în anumite situații. Ok. Și cum ți se pare că relația cu părintele formează copilul ca individ? Adică din punct de vedere al aspirațiilor, din punct de vedere al abordării cu oamenii din jur, de exemplu. Uh-huh. De ca asta, ca aspirație, mi se pare că depinde foarte tare și de cum vorbește părintele cu tine, de când ești mic, legat de carieră sau de ce ți impune sau nu ți impune să faci. Pentru că am avut exemple în jurul meu în care părinții și-au împins cumva copiii spre partea asta de trebuie să înveți mult, trebuie să mergi la toate olimpiadele, trebuie să facem toate sporturile deodată, dacă se poate. N-au fost întrebați copiii ce le place și ce nu. Pur și simplu au făcut pentru că trebuiau să facă și au ajuns la nivelul de adolescență și maturitate după și refuză să mai primească sau să accepte păreri din partea altora pentru că simt acum că le controlează viața sau că le impun din nou o decizie cum s-a întâmplat când erau copii. Am înțeles. Da, cred că este dorința părintelui ca fiul sau fiica sau copiii în general să nu facă aceleași greșeli ca ei. Doar că o intenție pură se manifestă prin un control obsesiv. Și ce nu realizează de cele mai multe ori este că e o complementaritate între copil și părinte. Un copil care este hiperindependent acum ca adult este pentru că a avut un părinte sau doi părinți care au pasat toată responsabilitatea la el și a trebuit să se descurce singur și viceversa. La fel și copiii care nu mai vor să facă nimic acum este pentru că au avut părinți care au avut viziuni mărețe și nu au fost întrebați sau sunt și invers de altă parte, oameni, părinți care
au venit dintr-o viață simplă și nu au avut foarte multe aspirații sau poate au avut cândva aspirații, dar nu au avut voința de a face pașii spre a-și îndeplini acele aspirații. Așa că, dintr-o dată, pentru ei, toată viziunea despre societate este că lumea e necorectă, nu poți să faci nimic, tot mindset-ul este pe minus, nu ai, nu poți, nu-ți permiți, este prea greu, durează prea mult, pentru că aștepți recunoaștere și recunoștință repede. Pentru puțin efort, de altfel. Asta, uite, de exemplu, mi se pare, e experiența mea și cu maică mea și cu taică-miu, poate chiar mai mult cu tata decât cu mama. Mereu am avut chestia asta în care veneam și povesteam ce vreau să fac și de mic am zis, eu nu o să fiu angajată. Da. Eu nu îmi doresc să lucrez pentru altcineva, eu vreau să lucrez pentru mine, vreau să fac ceva cât să fie al meu, să simt că am luat-o de jos și că am crescut pe propriile mele puteri și am dat eu cu capul unde a trebuit să dau cu capul. Da. Și am auzit de fiecare dată, e prea greu. Încearcă să fii realist. Nu mai visa atât de mult. Îți dai seama ce implică asta? Sau de unde ai banii ca să deschizi așa ceva? Și erau la început și acum am momente în care nu mă interesează părerea, simțeam nevoie de susținere, pentru că ca virulă copil n-am simțit-o din partea voastră. Da. M-am crescut și am încercat să mă cresc și să mă formez singură, neștiind dacă e corect sau greșit. Pur și simplu am crescut și preluând ce am considerat eu că e bine din stânga și din dreapta. Și când mă refer din stânga și din dreapta, mă refer la familie extinsă, mă refer la părinții altor prieteni, mă refer chiar la profesori. Și m-am format ca om și am ajuns în discuțiile cu ei la maturitate și în continuare aud același lucru și același lucru și același lucru și încerc să îmi dau seama de unde vine stoparea asta din partea lor, pentru că e clar că nu e cu rea intenție. Da. Nu o fac intenționat, e din dorința, ai spus și tu la început, e din dorința lor de a te proteja pe tine în continuare și mi se pare că mai bine ar fi lângă tine când dai cu capul decât să te protejeze dinainte să începi. Da. La mine a fost un pic diferit, pentru că ai mei au fost în extreme, cumva. Mama mi se pare că caută siguranță, dar este un om foarte muncitor și foarte practic, care odată ce a început, știe să-și ducă lucrurile la capăt. Pe de altă parte, tata era o persoană care visa. Și visa lucruri care nu că nu erau realiste, dar termenele pe care și le punea el ca să atingă lucrurile respective și complexitatea pe care el se aștepta să o atingă într-o perioadă foarte scurtă de timp, unul la mână nu neapărat îl dezavantajau, dar îl făceau să-și piardă și încrederea în sine, cred eu, pentru că ai o speranță și îți pui toată speranța aia și toată încrederea într-o viziune care nu se adeverește în perioada de timp în care tu o vrei. Așa că am luat chestia asta de la tata, am viziunile mărețe și vreau întotdeauna să fac lucruri mari, dar în același timp am avut-o pe mama mereu lângă, care să vină să-mi spună, rămâi cu picioarele pe pământ. Ia-le una câte una, zi de zi, faci ceva pentru ele, dar rămâi cu picioarele pe pământ. Țineți viziunea, uite-te în continuare la cer, dar nu uita de unde pleci. Da. Și fără să vrea, cred, pur și simplu mi-a insuflat uneltele pe care eu să le folosesc să navighez situații. Bineînțeles că părinții îți insuflă sau te învață și lucruri pozitive, negative. Este cazul și la noi. Clar, cred că e cazul tuturor, sincer să fiu. Adică fiecare preia și lucruri pozitive și lucruri negative, vede pe parcurs. Dar din ambele poate să învețe. Dar nu e nimic din ce nu poți să înveți. Iar mi se pare că părinții oricum te învață multe. Sunt primii oameni pe care îi ai în jurul tău. Sunt oamenii care te învață de la a merge și a vorbi la ce înseamnă viața. Da. Și nu doar. Sunt etape în viață, sezoane în viață, în care ceva ce ți-a fost la un moment dat de ajutor s-ar putea să te împiedice după. Adică, prin părinți înveți primele lucruri, dar toată viața trebuie să înveți și să dezveți. Și e un proces prin care trebuie să începi de mic. Și îl acceptăm așa cum e și îl îmbrățișăm așa cum e
Și ne dăm seama că noi, ca oameni, suntem meniți să ne transformăm. Iar etapele astea fac parte din transformare. Rolul părintelui chiar mi se pare că este nu să-ți arate direcția, pentru că el n-are de unde să știe care e menirea ta pe pământ. Poate doar să-ți dorească ce e mai bine pentru tine sau să încerce să te ghideze din experiența lui. Pe de altă parte, trebuie să știi să te descurci în orice situație ești pus. Indiferent de situație, indiferent de etapa emoțională în care ești, indiferent de cu cine ai de-a face și să mergi de fiecare dată mai departe cu ideea că talentul tău și încrederea ta de sine este ce o să te ducă mai departe și ce o să te învețe de fapt să-ți faci loc la masă, pentru că am avut o replică în clasa 9 pe care o țin minte la prima mea oră de logică. Doamna Miss Bach Spiru Haret, București. Sufletul meu. Și a zis, în viață o să aveți doar ce vă luați singur. Nu vă așteptați niciodată să vă dea cineva ceva. Și mi se pare că atunci când dai copilului măcar o minimă putere de decizie să își aleagă destinul, să-și aleagă calea, să-și dea seama că vocea lui contează și îl înveți că talentul lui și încrederea lui de sine sunt cei mai importanți piloni în viață, îl înveți să-și facă loc la masă, nu să-l aștepte cineva cu scaunul pus, pentru că niciodată nu o să se întâmple. Da, mi se pare că să dai copilului, pe lângă puterea de decizie, să-i dai uneltele necesare cât să se descurce în viață, este cel mai important lucru pe care trebuie să-l faci ca părinte. Și știm foarte bine că cum te comporți cu el te impactează și emoțional și până la urma urmei chiar sunt de părere că indiferent de cât de pregătit ai fi ca părinte, indiferent de cât de mult ai vrea să fii lângă copil și să-l ajuți cu orice, you can always fuck up! Exact. Niciodată nu știi cum percepe copilul. Deci nu o să fie niciun copil care nu o să aibă traume, indiferent de cât de mult te înțelegi tu pe tine acum și cum te-ai gândit că o să reușești să-ți crești copiii, să ne creștem copiii, știi? La un moment dat o dăm și noi în bară. Cu ceva sigur o vom da. Dar dacă învățăm să se descurce în viață și să aibă încredere în ei și să-și asume deciziile pe care le iau, consider că le-am dat tool-urile necesare cât să se descurce în viață. Plus că n-ai cum să pregătești un copil pentru o viață pe care tu n-ai trăit-o. Da, și se schimbă. Societatea se schimbă. Tocmai, adică îl pregătești pentru viața pe care tu ai trăit-o, pentru etapa aia a lumii. Da. Lumea se schimbă din ce în ce mai repede, abia ții pasul când ești în viață. Dar minte să pregătești pe cineva pentru ceva ce se va întâmpla în 20 de ani. Da. Uite-te acum, cu generațiile de acum și cu cât de mult a evoluat tehnologia. Nu s-ar fi așteptat nimeni, probabil, atunci când a născut un copil, că peste 10 ani o să fie normal să stea toți cu telefonul în față. Și în situațiile astea văd destul de des cazuri în care părinții nu încearcă să fie înțelegători asupra contextului, se gândesc că ei știu mai bine, că lumea era mai bună când erau ei tineri. Doar că lumea nu o să mai fie ca atunci când ei erau tineri. Și atunci scopul chiar nu e să creezi o copie a ta. Scopul nu e să proiectezi pe copil frustrările sau dezamăgirile pe care tu le-ai avut sau lucrurile pe care ți le-ai dorit și nu ai reușit să le faci, pentru că copilul până la urmă trebuie să preia de la tine doar ce simte lui că e necesar. Și de asta se și zice că it takes a village to raise a kid. Ai nevoie de un întreg sat să crești un copil, pentru că din întreg satul ăla copilul o să știe de la cine să-și ia model de comunicare, model de carieră, model de cum vreau să fiu eu ca individ, model de cât de empatic vreau să fiu. Pe fiecare arie a vieții lui o să aibă pe cineva care să îi fie model și e foarte important să ai modele pe care să ți le alegi. Da, așa e. Sau să ai antimodele pe care să nu ți le alegi, dar să ai capacitatea de discernământ, să-ți dai seama ce nu vrei de acolo și de ce nu vrei de acolo. Da. Uite, asta e o chestie care mi se pare că nu se mai întâmplă în societatea de astăzi atât de mult, să fie mai mulți oameni implicați în creșterea unui copil. Da. Adică ne oprim la familie și când mă refer la familie, mă refer la părinți, bunici și cam atât. Adică nu mă refer la familia extinsă. Și e cumva
dificil și pentru copil să-și aleagă modelele de care zici tu dacă nu le are în familie. Că trebuie pus în niște contexte mult mai mari, cu oameni diversi, cât să poată să facă asta. Iar el nu poate să facă asta decât în momentul de față, doar când ajunge la școală și modelele poate să fie maxim profesorii. Și de multe ori nici profesorii nu ar putea să fie modele pentru ce au ei nevoie atunci. Da. Sau poți să găsești un model și în colegi de clasă. Poți să găsești un model în oricine din jurul tău, doar să nu pleci cu mentalitatea că ești în competiție cu toată lumea. Uite, și asta ar trebui învățați copiii de mici. Competiția e doar cu tine însă. Da. Și faptul că competiția cu altul te face pe tine să... Îți pierzi stima de sine în loc să fii mai competitiv. Exact. Te pierzi tu pe tine pe parcurs și dorința ta pe lângă stima de sine. Nu-ți mai dai seama de ce sunt la competiție, pentru ce sunt la competiție. Eu știu doar că trebuie să fiu la competiție. Și știu, la competiția asta e o mentalitate pe care am observat-o foarte mult în generația noastră și nu știu dacă e o chestie în România în general sau e în mai multe culturi, în mai multe țări. Este chestia că trebuie să fii bun la toate. Dacă excelezi la un lucru, o să se pună accentul la lucrurile la care ești deficitar, dar dacă ești bun la toate și ajungi să termini liceul și facultatea și să-ți dai seama că stai puțin, că atunci când ești bun la toate, îți plac toate, nu-ți dai seama ce mai vrei, nu-ți dai seama ce-ți place de fapt, pentru că ți-au plăcut toate, adică ai excelat la toate. Cum le faci pe toate? Cum reușești să te focusezi pe un singur lucru? Pe ce criteriu alegi să te focusezi? Toată perioada ta de experimentat a trecut și le-ai făcut pe toate pentru că ai așteptat aprobare. Da. Și confirmare din partea altora și cuvinte de laudă din partea părinților și a profesorilor, că până la urmă au și ei un impact asupra noastră de la un anumit punct. Da. Și ce ai zis chiar mi se pare, și am un exemplu concret în familie legat de cum se comportă profesorii cu copiii care nu excelează la toate. Și mi se pare că poate nu neapărat denigrezi, dar faci copilul ăla să se simtă atât de insuficient, Da. pentru că el nu e bun la toate și ar trebui să fie bun la toate. Și mi se pare că ar trebui să se pună mai mult accentul pe la ce ești bun și ce-ți place și ce vrei să faci pe viitor, că până la urmă școala te pregătește pentru viață. Îți dă o traiectorie și e spațiu în care tu chiar asta ar trebui să faci. Să-ți dai seama ce-ți place, ce nu-ți place, pentru că ajungem la liceu, clasa a 12-a, și trebuie să ne alegem o facultate și majoritatea nu știm ce vrem să facem, pentru că nouă ori ne-au plăcut toate, ori ce ne-a plăcut, sau de fapt ce nu ne-a plăcut, știm sigur că nu o să facem, și din ce ne-a plăcut nu știm sigur ce carieră vrem. Și dacă mai se și întâmplă să ai vise mărețe, să zic așa, sau ceva ce nu este în clasa joburilor care aduc siguranță, ți se va spune că trebuie să te focusezi pe ceva care să fie realist și să-ți aducă bani. Da. Pentru că o să mor de foame. Și asta e mentalitatea faptului că să ai un job și să fii angajat e o plasă de siguranță. Mi se pare că nu mai e în momentul de față. Chiar nu se mai aplică. Și totuși, aici mentalitatea părinților încă a rămas cu concepția că un job e o siguranță și cu concepția că antreprenoriatul, chiar dacă este ideal, e foarte mult de muncă. Și bineînțeles că dacă ai un părinte care nu a fost dispus să ia riscurile necesare sau să facă eforturile necesare ca să aibă un business, nu o să poată să înțeleagă de ce tu vrei asta. Și nu o să poată să te susțină oricum cum ai tu nevoie să fii susținut. Dar și la nivel de job, e important să îți lași copilul să decidă ce îi place și să-l înveți să creadă atât de mult în skill-ul lui, cât să știe să se vândă cu încredere, nu cu dubiu. Da, pentru că și asta se simte. Da. Și era o statistică pe Parents
Association, este o asociație pentru părinții din toată lumea, cu bazele în state, care spunea că 48% din adulții care au fost studiați au confirmat că au urmat cariera pe care au făcut-o pentru că a fost influențată de părinți. Dintre ăștia 48%, 40% s-au simțit obligați de părinți să urmeze cariera respectivă. Și ne dăm seama aici că nu avem libertatea de alegere. De fapt, o avem, dar avem impresia că nu avem. Pentru că căutăm să aparținem de o comunitate, căutăm să fim validați în această comunitate. Și dacă vezi respingere din partea părinților, automat încrederea ta de sine se duce. Tot pământul ți se crapă sub picioare. Da, așa e. Și de asta de multe ori mi se pare că copiii aleg o carieră doar pentru a le face pe plac părinților. Și mai avem o situație care mi se pare că se întâmplă foarte des. Părintele meu este doctor. Eu va trebui să fiu tot doctor. Da. Și dacă nu sunt doctor, este o rușine a familiei că eu am ales să fac altceva. Și mi se pare o preconcepție atât de greșită. Nu poți să impui copilului să facă ceva ce ai făcut tu. Sau îl pui să facă ceva ce tu nu ai reușit. Da. Ca părintele să-și trăiască visul prin copil. Când copilul are viața lui și visul lui și nu-l lași să se manifeste și să-și trăiască propriul vis pentru că vrei să pună în practică ce tu n-ai reușit. Am un singur lucru de spus pentru toată lumea care este hiperanalitică și vede problemele înainte de soluții. Cinicul s-ar putea să aibă dreptate, dar optimistul o să se îmbogățească. E foarte bună asta. Pentru foarte bună. că atunci când ești optimist, vezi întotdeauna următorul pas. Și noi perfecționăm ceea ce credem că suntem. Dacă noi credem că suntem capabili de orice, vom fi capabili de orice, pentru că ăla e targetul pe care noi îl avem. Ăla e standardul spre care tindem. Nu avem limite. Mm-hmm. Nu există tavan, nu există pereți. Mergem unde ne duce viața. Dacă stăm să ne îngrămădim de toate posibilele întâmplări sau bariere, o să cărăm cușca aia cu noi mereu. Da. Și e într-adevăr trăit dacă stai într-o cușcă? E orice mai puțin trăit. Chiar nu ai cum să zici că e trăit. Și nu poți să zici că e trăit nici dacă trăiești visul altuia. Nu poți să zici că e trăit nici dacă cari dorințele altora după tine. Da. Nu poți să zici că e trăit nici dacă nu poți 100% să-ți duci visul la capăt de frica de ce o să zică cineva din familie. Sau neapărat familie, dar din jurul tău. Sau și dacă îți duci visul la capăt, dar atunci când poți și ai oportunitatea să-l împărtășești, trebuie să o faci cu vină și cu rușine. Da. Pentru că lumea din jurul tău nu poate să se bucure pentru tine. Și sunt cazuri de oameni realizați care au pierdut contactul cu părinții pentru că au ieșit din controlul părinților. Da, și e păcat. Chiar e, da. E efectiv păcat, pentru că tu ar trebui să stai să te bucuri pentru copilul tău și să te bucuri că a evoluat, să te bucuri că a ajuns mai sus, să te bucuri că a avut tăria și puterea interioară de a continua de fiecare dată, de a se ridica de fiecare dată de jos, pentru că n-a ajuns sus din prima. Eu cred că e un prag între 26 și 35 de ani în care lumea își pierde voința și drive-ul. Pentru că eu sunt o persoană foarte entuziastă. Da. Și majoritatea persoanelor care vin și îmi spun că ceva ce zic eu nu e realizabil sunt în intervalul ăsta de vârstă. Mm-hmm. Și cred că tragi foarte mult și vii cu foarte mult entuziasm și cu foarte multă încredere față de ce ai tu de demonstrat, dar nu ai cum să te lași fix înainte să pornească ceva. Te referi acum la faptul că ei și-au pierdut drive-ul după o anumită vârstă doar pentru că nu au reușit să ajungă în punctul respectiv, fiind blamați sau neînțelegi de alții? Nu știu contextul lor, doar că atunci când auzi pe cineva spunându-ți
la vârsta ta eram și eu așa entuziast. Ok. E clar că încrederea ta de sine a fost zdrobită. Da. Indiferent că acum tu poate excelezi în ce faci, se simte regretul în ceea ce spui. Și s-ar putea să-l transformi în frustrarea copilului tău. Pentru că tu știi că nu ți-a reușit. Da. Și atunci nu ai cum să susții ceva ce tu nu înțelegi. Indiferent cât spunem noi că susținere necondiționată. Susținerea necondiționată există doar atunci când înțelegi viziunea și scopul cuiva. Pentru că altfel îl vei susține și la primul pas la care e greu și tu în locul lui ai renunța, nu o să înțelegi de ce el continuă. O să ți se pare că e încăpățânat, o să ți se pare că e orb contextului sau că nu vrea să facă ceva care e realist sau practic sau că își pierde vremea. Și totuși e timpul lui, nu e timpul tău. Da. Da, așa e. Dar toate astea mă duc cu gândul că am vorbit de carieră până acum. Cum ne afectează parentajul în cum ne formăm prieteniile, în cum ne formăm relațiile? Hai să-ți răspund o întrebare. Cine te învață ce sunt prieteniile, de fapt? Prietenii, aș zice. Și până la prieteni? E un răspuns foarte subiectiv aici, pentru că pe mine m-a învățat mama să fiu o prietenă. Și m-a învățat să fiu o prietenă nu doar pentru că mi-a fost ea prietenă sau pentru că am văzut-o pe ea în calitate de prietenă în contexte, cât au fost calități pe care a pus accent. Comunică mereu cu lumea din jur. Nu trage pe nimeni în jos. Singurul mod în care te poți uita în jos la cineva e ca să-l ridici de acolo. Fii deschisă să ajuți. Corpul se regenerează, dă-le pielea de pe tine, că o să crească la loc. Și asta e ceva ce văd în continuare la ea. Și se dedică complet relațiilor de prietenie în care este. Și văd că și prietenele ei reflectă înapoi același comportament. Și mie mi-a plăcut asta dintotdeauna. Și sunt o persoană care e foarte doritoare să facă parte dintr-o comunitate și să creeze o comunitate pentru oameni. Și cred că să fiu prietenă este unul dintre lucrurile pe care știu să le fac. Aprob. Vine aici cu o confirmare. Da, dar uite, tot de la ea, știi? De la părinte ai luat modelul de ce înseamnă prieten. Ai văzut și simți că vrei și tu asta. Da. Și mi se pare că, da, atunci când ai un părinte care are o comunitate sau care creează o comunitate, care știe ce înseamnă prietenia, ți se insuflă și ție lucrul ăsta, ți se insuflă ce să vrei de la o prietenie, ți se insuflă cum te comporți tu cu prietenii tăi. Și aici tot așa mai voiam să zic ceva legat de prietenii și faptul că la un anumit punct, când ajungi la maturitate, întrebarea e, mai ții cont de sfaturile pe care ți le-au dat părinții când treci prin anumite experiențe? Sau îți dai seama că e propria mea experiență și ar trebui să văd din alt punct de vedere? Cred că sfaturile pe care ți le dau părinții sunt un punct de plecare doar. E un start. E un start, nu e un traseu. Poți să pleci cu rucsacul plin la drum, asta nu înseamnă că o să ajungi cu rucsacul plin la destinație. Și îți dai seama pe parcurs, da, asta mi-a servit, asta nu-mi servește. Ea poate vede ceva diferit pentru că experiența ei a fost diferită și întrebarea e dacă comunic cu ea, are dorința de a înțelege de ce mie nu-mi servește asta, chiar dacă pentru ea a fost util. Și în orice relație, că așa cum înveți prietenia, poți să înveți și compromis în prietenie. Am învățat asta tot văzând. Poți să înveți, de fapt, compromis în orice relație sau să lași de la tine fără să simți neapărat că, compromis, că nu neapărat de fiecare dată când lași de la tine e un compromis, dar înveți și multe despre tine. Și cu cât înveți mai mult despre tine, cu atât îți dai seama că și sistemul de credințe pe care îl ai, că asta ne face să ne întoarcem la ce am zis inițial, nu-ți mai este
de ajutor. Nu-ți mai e benefic sistemul vechi de credințe. Ai nevoie de lucruri noi în care să crezi, de valori noi în care să crezi și după care să te ghidezi. Și atunci s-ar putea ca valorile tale și valorile părinților tăi să se ciocnească. Și în momentul în care se ciocnesc, vine întrebarea, suntem amândoi destul de maturi să ne întâlnim la mijloc? Pentru că una e părintele care m-a văzut pe mine ca copil și alta e părintele acum care mă vede pe mine ca adult, care trebuie să mă vadă și ca femeie sau bărbat, nu doar ca copil. Cred că aici e o foarte mare distincție pe care părinții noștri nu o fac. Să-și dea seama că am crescut, că suntem adulți și acum vorbim de la femeie la femeie sau de la bărbat la bărbat sau de la femeie la bărbat, depinde cu ce părinte vorbești. Și nu-și dau seama că noi am ajuns în punctul în care eu sunt copilul tău. Dacă îmi vin să vorbesc cu tine de la un anumit punct, nu trebuie să mai vorbești cu mine ca un copil. Și nu doar, dacă m-ai crescut ca un părinte, ca un prieten. Pentru că e bine să fii transparent cu copilul tău, dar mai ales în cazul primului copil, s-ar putea primul copil să fie mai mult un suport și un emoțional decât un copil propriu-zis. Pentru că, mai ales atunci când ești un părinte singur, de fapt, descoperi parentajul cu ajutorul acelui copil. Indiferent că nu vrei să-i pui niciun fel de greutate în spate. Și nu prea poți să te aștepți să crești acest copil ca un prieten și după să decizi tu când vrei să-i fii părinte și când nu. Pentru că s-a format o dinamică și dacă dinamica voastră s-a format pe prietenie, nu ai cum să te trezești 15 ani mai târziu că tu vrei să fii părinte. Și același lucru se întâmplă și când copilul ăsta se reformează și are principii noi, are o viață nouă, un mediu nou, începe să trăiască singur, să fie independent, automat o să vină cu alte valori, automat o să vină cu alte informații din exterior. În punctul ăla, deja devine o altă transformare. Începe copilul, care e acum adult, să te transforme pe tine. Nu mai transformi tu copilul în adult. Ești deschis să lași copilul să te transforme? E din experiență personală? Da. Nu. Din experiență personală e foarte greu. Să accepte părintele, copilul vine cu o altă perspectivă, care poate să fie sau poate să nu fie mai bună decât lui, dar asta trebuie discutat. Și ca să discutați trebuie să vă deschideți amândoi. Da. Și de cele mai multe ori, părintele nu vrea să se deschidă, nu vrea să afle lucruri noi. Nu. Cred că unii dintre ei nu vor să accepte, copilul poate să le dea o lecție. Doar unii. Alții poate au deschiderea, dar nu înțeleg 100% ce vrea să zică copilul și atunci, dacă nu discută mai departe, nu o să poată să fie schimbarea făcută niciodată, pentru că și copilul trebuie să aibă răbdarea și înțelegerea faptului că părintele lui are o altă mentalitate, care a venit din cum a fost și el crescut la rândul lui. Da. Și a fost un alt timp. Au trecut prin alte probleme. A fost o altă ierarhie socială când ei erau copii. Și cumva trebuie să fim conștienți de punctele fiecăruia când încercăm să vorbim cu omul și să facem schimbarea. Ce cred, de fapt și de drept, este că ține foarte mult și de părinte și de ce deschidere are el. Și când mă refer la deschiderea lui, nu mă refer la schimbare, mă refer la deschiderea lui în general. Adică? La deschiderea lui ca om. Ce nivel de deschidere a avut toată viața lui? Pentru că dacă în viața lui, și nu mă refer, nu în viața lui de părinte, în viața lui de individ, a fost reticent la schimbări și își dorea foarte tare să controleze lucrurile, o să fie foarte greu acum să comunice cu copilul, care e adult, și să vorbească despre schimbare. Pentru că el a fost reticent la schimbare toată viața lui. Da. Și fiind așa, mi se pare că după o anumită perioadă de timp e din ce în ce mai greu să schimbi unele lucruri. Pentru că ai fost obișnuit o viață întreagă așa, nu ți-a zis nimeni că e greșit.
De ce vine cineva acum să zică e greșit, îți zic și de ce e greșit și hai să vedem cum îmbunătățim, că tu n-ai știut că e greșit. Corect. Mai intervine ceva. Intervine faptul că noi suntem indivizi multidimensionali. Suntem, prima oară, în cazul nostru, de exemplu, femei sau bărbați. După vine dimensiunea în care suntem mame sau tați, prietene, prieteni, adică avem o multitudine de dimensiuni. Și în momentul în care mama uită că este femeie înainte de mamă, când copiii pleacă, o să își piardă scopul. Și nu o să mai știe ce vrea și o să se simtă părăsită și neajutorată și nu o să știe să comunice asta. Pentru că i-a uitat cum să fie femeie încercând să se sacrifice pentru copii. Sau se întâmplă și, am uitat dimensiunea de soție, se întâmplă să fii atât de prins în a fi mamă, cât să uiți că mai ești soție sau femeie. Sau să fii atât de prinsă în a fi soție, că îți neglijezi copiii. Sunt atât de multe variabile și trebuie să fim conștienți de toate laturile noastre și de toate lucrurile care putem să le aducem la suprafața noastră și putem să creăm pe atât de multe părți. Și, de exemplu, asta cu dimensiunea de părinte, am constatat-o eu la mama. Mama e o persoană care e foarte deschisă, comparativ cu tot ce văd în jur. Încă avem blocajele noastre. Se întâmplă pentru că suntem două pietre tari și când două pietre tari se ciocnesc, se face foc. Dar eu învăț să fac pași spre ea, fără să mă gândesc că ea nu vine spre mine cu viteza pe care eu m-aș fi așteptat de la ea să vină. Pentru că eforturile ei sunt. Și a fost întotdeauna genul de persoană care s-a analizat foarte bine, a știut când are dreptate și a cerut scuze când n-a avut dreptate. A fost dispusă să accepte adevărurile altora, inclusiv ale mele, cu toate că au fost spuse foarte urât uneori, dar le-a acceptat și încearcă să le includă în viață și incorporeze în viața ei ca și cum le-ar fi realizat ea. Și pe parcurs văd că le realizează și ea și apreciez enorm procesul ăsta și sper că procesul ajută și pe ea să înceapă să-și vadă din nou latura de femeie și nu doar latura de mamă. Pentru că despre asta e un detașament și detașament nu înseamnă nepăsare. Detașament înseamnă că nu mă afectează ce ți se întâmplă ție ca și cum mi s-ar întâmpla mie, pentru că e povestea ta. Da. Da, ce vreau să întreb, dacă ar fi să te gândești la niște idei sau principii pe care ți le-au insuflat părinții, verbal sau non-verbal, care ar fi? Dăm câteva exemple. Cred că primul este exemplul pe care îl are toată lumea. Nu există nu pot, există nu vreau. Da. Și chiar cred că îl are multă lume. Nu știu dacă îl și pun în practică, dar există. Și asta, într-adevăr, nu l-am auzit de la părinți, l-am auzit de la bunica mea și l-am auzit atât de mult încât mi-a intrat just reflex. Da. Ce am mai auzit a fost replica cu ochii te sperie, mâinile te scapă. Și mi se pare că este atât de reprezentativă. Și Da. exemplu pueril. Aveam o carte de citit, nu mai știu, clasa a doua, a treia, ceva de genul, și am văzut că era carte groasă. Era, vai, nu se poate așa ceva. Eu n-am cum să termin cartea asta în 2 săptămâni. Și a venit așa, foarte plăpând la mine și mi-a zis, e ok, Andreea, ochii te sperie, mâinile te scapă. Și când mi-am dat seama cât de repede a putut fi citită cartea aia, când erai, ok, îmi place cartea, o citim. Eram, ok, da, în 2 săptămâni s-a terminat. Și chiar am rămas cu replica în cap. Vezi ceva care ți se pare foarte greu sau, nu știu, care te sperie și îți dai seama, ok, dacă ne apucăm să facem și luăm pașii necesari și dăm înainte cu încredere, se rezolvă toate. Da. Cred că ce am mai avut, o replică pe care am auzit-o de la tata și mi s-a părut foarte amuzant, a fost pusă într-un context și mai amuzant. Eram cu el și cu prietena mea de atunci, la mare, și cred că, nu știu, ne plimbam pe faleză sau ceva și
Mi-a zis tata, fetelor, cred că trebuie să vă zic ceva. Deci este timpul în care trebuie să vă explic că niciodată n-ar trebui să alergați după tramvai și după bărbați. Pentru că la fiecare 5 minute vine altul. Bun sfat. Bun sfat. Ăsta este sfatul pe care tata a putut să mi-l dea. Și trecând peste asta mai e și faptul că mi-a arătat de fiecare dată prin exemplu să ai grijă de prietenii tăi. Să-i suni dacă nu au mai dat un semn, să-i întrebi dacă au nevoie de ajutor cu ceva, chiar dacă n-ați vorbit de 6 luni, un an. Să fii acolo pentru persoana respectivă, indiferent de cât timp n-ați mai vorbit. Și acum se leagă foarte tare și cu ce am văzut la mama și mi-a plăcut de fiecare dată. A fost mereu lângă persoanele care au avut nevoie. Indiferent dacă persoanele alea i-au greșit ei. Da. Și persoanele știau că i-au greșit ei. Dar ea a fost mereu acolo. Indiferent de problemă, de nevoie sau de cât de greu i-ar fi fost ei în punctul vieții în care era, mereu era acolo pentru ceilalți oameni. Și o chestie pe care am preluat-o și îmi dau seama, pentru că sunt acolo pentru oameni de fiecare dată. Da. Indiferent de punctul în care sunt eu și știi mimul ăla cu casa care arde și tipul care vorbește la telefon. Știi, ăla și eu, știi? De pasă ardă tot în jurul meu. Dacă m-ai sunat că ai nevoie de mine, sunt aici. Un fel de țara arde și baba se piaptănă. Nici chiar că aia are altă conotație. Da. Și maica mea mi-a mai zis o replică care a rămas cu mine, dar a zis-o într-un mod atât de amuzant și adevărată, dar n-avea cum să nu rămână. E niciodată să nu-ți minți doctorul și avocatul. Doctorul pentru că el îți dă tratamentul și trebuie să aibă grijă ce tratament îți dă, iar avocatul pentru că vrei să te asiguri că de fiecare dată te poate scoate din orice problemă dacă îi zici problema reală. Dacă nu prea mai apuci să-ți iei tratamentul. Da, la mine ai mei au fost foarte mult implicați să mă educe pe tot ce înseamnă mentalitate de viață și să crească sentimentul ăsta de competitivitate în mine. Ceea ce, de exemplu, e foarte diferit la mine și la frate meu. A fost și conceptul de nu există nu pot, există nu vreau, pe care am crescut agresiv în primii ani de viață. Nu exista nimic de la role, la căzut, la mâncat usturoi, orice pentru mine era nu există nu pot, există nu vreau. Și chiar dacă n-am mai folosit cu aceleași cuvinte conceptul, a rămas. Întotdeauna mi-am dat seama că pot să fac orice și n-am simțit limite. Și cred că este unul dintre motivele pentru care până în ziua de azi mi se spune fii mai realistă. Fii mai realistă. Și problema mea este că pentru mine e real. Eu știu că vreau. Eu știu că pot pentru că vreau. Și nu poate altcineva să vizioneze realitatea mea, asta e ok, doar că pentru mine ăla e drumul și eu știu că e drumul și cred cu tărie în el. Dar aceleași persoane care îmi spun că nu sunt realistă sunt persoanele care vin după și mă felicită. Nu așa se întâmplă de obicei. Și este fascinant să vezi asta la vârsta de acum. Că nu sunt 30 de ani, nu sunt 35 de ani, nu am o familie în spate și oamenii vin după câțiva ani și spun am admirat asta la tine. După e ceva cu care pentru care l-am admirat pe taică-meu, de fapt. Faptul că a zis mereu e respectabil să pierzi în fața lui Dumnezeu sau a Universului, dar este o tragedie să pierzi în fața ta. Și mereu în capul meu am știut că doar eu sunt competiția mea. Problema a fost că în mediul de liceu și mediul exterior mi-a luat o perioadă de timp să înțeleg ce înseamnă că doar eu sunt competiția mea. Și competiția mea cu ceilalți exista, dar asta făcea competiția mea cu mine mult mai acerbă. Și o pierdere nu se simțea ca o pierdere doar cu celălalt. Simțeam de 2 ori că pierd eu față de mine. Nu înțelegeam de ce eu n-am reușit, de ce eu n-am făcut, pentru că știam că am pus
munca în practică și a fost ceva ce întotdeauna mi-am dorit, dacă sunt descrisă de cineva, să fiu descrisă ca persoana dintr-o cameră care muncește cel mai mult. N-am vrut să se pună niciodată rezultatele mele la îndoială. Pe cealaltă parte, mai este mama, care e zâmbetul camerei, e sufletul petrecerii, e un suflet de copil într-un corp de adult. Și care mi-a zis că indiferent cum ești, viața trebuie trăită și dacă stai într-un stres continuu și în dubiu continuu și ai senzația că trebuie să satisfaci toți oamenii care sunt într-o cameră în care intri, viața ta o să se simtă mereu ca un test. Da. Și ca să împachetăm toate aceste lucruri, mai e ceva care m-a format pe mine ca om, pentru că eu nu promit niciodată lucruri. Și nu promit pentru că n-ar trebui cealaltă persoană să aibă încredere în mine. Nu promit pentru că mi se pare promisiunea că are două părți. Adică atunci când fac o promisiune altcuiva, mie pot să-mi promit lucruri, n-am o problemă cu asta, pentru că știu că eu trebuie să mă țin de ele. Dar când o promisiune are două părți, cele două părți adică noi luăm în calcul starea naturală de acum, cum suntem noi ca indivizi, contextele noastre de acum, mentalitatea noastră de acum. Și o promisiune de cele mai multe ori este un cadru limitativ. Și s-ar putea cadrul ăsta limitativ să nu se mai aplice în câțiva ani. Poate nici în câteva luni. Și atunci eu o să țin, pentru mine e ca un legământ promisiunea. Și dacă eu știu că posibil să nu pot să respect promisiunea aia cu tine, pentru că simt o diferență de viteză în cum evoluăm, simt că nu e 100% încredere, că suntem așa în loc să fim așa, nu îmi place să fac promisiuni, pentru că eu știu că promisiunea e promisiune. Asta mi s-a zis și mie. Niciodată să nu promiți ceva de care știi că nu o să te ții. Și să nu promiți niciodată ceva ce știi că deja nu ai. Da. Da? Și așa e. Și nici mie nu-mi place să fac promisiuni decât dacă chiar știu că o să mă țin de lucrul ăla. Am simțit atunci când am auzit replica prima dată, nu neapărat presiune, dar un respect față de persoana care îi zici promisiunea, încât nu ai dreptul, efectiv ăla e cuvântul, nu ai dreptul să ți-o încalci. Da. Și chiar mi se pare că așa e. Chiar mi se pare că așa e. Pentru că o persoană de cuvânt este o persoană de cuvânt și cuvintele au putere. Da. Nice talk. Spuneți-ne în comentarii sau dați-ne mesaj cu experiențele voastre, ce v-au învățat pe voi, părinții, lucruri pe care vi le-au insuflat sau pur și simplu pe care le-ați absorbit voi când erați copii. Și simțiți-vă deschiși să ne povestiți orice situație care vi se pare că are legătură cu subiectul de astăzi. Și vă așteptăm la podcast săptămâna viitoare. Dacă ai ajuns până aici, o să credem că ți-a plăcut discuția de azi, așa că abonează-te pentru a nu pierde niciun episod și nu uita să trimiți podcastul unui prieten care e în aceeași călătorie cu tine. Timpul este limitat, așa că dacă ți se pare că am omis perspective importante, doar lasă-ne un comentariu sau un mesaj pe pagina Decode Yourself Podcast și hai să-l discutăm! Alăturați-vă din nou lunea viitoare pentru o nouă provocare. Până atunci, adresați-vă emoțiile și trăiți cu intenție. Cu intenție!